crazy, do the mambo like a crazy, with a mambo like a crazy, mambo, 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 mambo like a crazy. Bine ați venit la al 5-lea episod. Cum vedeți că scrie în titlu, ne-am scripat intro-ul. Sper să vă placă și sper să strângem abonați, pentru că până în episodul acesta nu am strâns nici unul. Deci hai să începem. Am mai umblat pe aici. Puțin ten, n-am umblat mult. Au fost mult. Ce? Ok, am dorit foarte puțin de ceva ciudat. Cred că am stat o zi, da. Trebuie să ne facem casa. What? Stai puțin. Nu am cât o acoperișul. Mai avem lemn? Stai să vedem dacă mai avem lemn. Dar, da, mai avem puțin. Facem niște scări. Serios? Hai să ne facem doar o scară. Da, o scară va fi... Unde să fie? Cam în această parte, pentru că... Așa. Ok, aici ar trebui să punem un slab. Ok, noi o să încercăm și altă textură, de la Faithful, de la acea care să nu mai avem glitch. Pentru că nu știu cum s-a întâmplat. Nu știu textura, că nu mergea. Și mi-am pus alta. Tot Faithful. E super tare textura. Da. Cred că putem să zbărăm. Uituc. Ce sunt? Ok. Cum mai intrăm? Uite, am intrat. Așa. Așa. Oh, ce bine mi-ajunge. Întâi hai să spargem puțin. Cam așa. E așa, da? Da, dar mai trebuie să sparg unul. Ca să fie fix. Cam fix 4 scări mi-a ajuns. Da. Și atunci am intrat pe mapă și m-am trezit cu Zombie Village. După am uitat repede pe Ace. Și știam că spre așa de tare că de ce mor. Dar ne-am amintit că ne-am dat seama că sunt pe normal, modul de normal. Și după am dat pe repede pe Ace ca să nu mor. O să punem o pauză și să revenim, să vedem dacă mai acel Faithful non-glitch. Deci ne revenim imediat. Am revenit. Nu mai e. Adică nu este, că înainte mi-a apărat ceva cu Faithful Bugs Fixed. Dacă nu mi apare. Și vedeți de ce avem acel glitch în care e un Seedle. Este un Seedle, doar că e invizibil. Super tare, nu? Invisibil. Il. Ok. O să punem o pauză din nou. Știu că pun pauză mereu, dar pare rău. O să vedem dacă... Așa. O să vedem asta dacă pe internet, dacă o să mă uit eu, să dacă se craftează armura de cal. Adică să craftez. Deci punem o pauză și revenim. Am revenit. Știu, a fost o pauză foarte lungă. E ciudat. Știu. Asta e cam prima oară când fac asta. Adică fac o pauză așa de lungă. Da.
Hai să ne continuăm casa, dar... O să iau o lopată. Adică să craftez o lopată. Să facem geamuri. Da, să fac din cobbles. Nu fac una de lemn. Pentru că m-am spus, nu vreau să irosesc subții. Nu vreau să... Upsi, din nou. Nu vreau să irosesc asta ironul. Da. O să revin imediat și de data asta nu mai pun pauză pentru că mă duc să opresc mașina de spălat că sunt singura acasă și din nou, da, din nou sunt. Și ne vedem peste câteva, bine, 20 de secunde. Revenim. Am revenit. Știu. Am revenit. Da. Upsi. Sper să strângem măcar 100 de abonați. Măcar 76, 77 sau măcar câțiva abonați. Pentru că mă supăr foarte tare pe voi acum. Pentru că mi-ați schimbat și intro-ul. Sper să dați un like. Mai bine un subscribe. Pentru că nu-mi pasă de like. Îmi pasă de subscribe. Pentru că am auzit că fac bani pe dacă am mulți abonați și chiar am nevoie de bani pentru că să-mi iau un laptop în primul rând. Da, am liste lungi, deci nu le mai spun acum. Și vă rog să chiar acum să lăsați un like, un subscribe. Adică de like nu prea îmi pasă. Bine, că îmi pasă de toate pentru că am văzut pe YouTube că dă top nu știu cât, ce mai gameri de pe YouTube și sper să mă aduce și pe mine cândva. Pentru că seria asta nu o să se termine. Da, stai puțin că mi s-a resetat blocul launcherul. Și asta m-am umblat atât de mult. Și nu știu, chiar îmi place așa cu plusul ăla. Pentru că mi se pare că așa, cam pe Minecraft din ăla. Da, poate facem și serie de Minecraft pe laptop. Când o să-mi iau, pentru că încă nu se știe. Sau dacă o să facem și serie pe telefon cândva. Nu, chiar la începutul școlii, cred că o să facem serie de telefon. Tot cu acest canal. Ok. Trebuie să repede pentru că deja am filmat 8 minute. Să nu aici. 15:21 la ora am început. Ok, cream că trebuie să dorm și m-am speriat. Ok. Da. Această lopată nu e mină, chiar. Mă duc în mină să arunc această lopată. Și bine, o să mergem împreună. Pentru că nu am ce să fac cu ea. Măcar am lăsat torțele, deci nu ne va lua mult. Trebuie să o luăm pe aici. Da, pe aici trebuie să o luăm. Măcar avem torțele și știm pe unde să o luăm, deci nu va fi o problemă. Aici am minat eu. Stai. Nu, arunc în groapa asta. Pentru că după nu mai am ce să urc. Am uitat. Uite, acolo o să fie.
lucrurile care o să le arunc. Bine, hai să mergem. Da. Le-am aruncat acolo pentru că nu am nevoie de ea. Bine, la ars ar fi bun. Dar nu. Ups. Pe aici e foarte întuneric. Vreau să mai pun câteva turțe. Ok. Ne-am dus. O să pot repede. Oh, Doamne, cream că s-a teleportat. Wow. Măcar m-a speriat și eu măcar o dată. E 11 mi-ajunge, cred. Era să fac waterball. Am dat și de lavă. Deci, cam în episodul 6, cred că o să facem portalul. Da. Nu sunt sigur. Da, nu sunt sigur. Upsi. Hai că asta e. Oh, stai puțin, n-am terminat. Oh, nu, cred că n-am terminat acoperișul. Și m-am speriat. Da, și ce ciudat în Minecraft? Da. Nu prea îmi place că sunt la etajul 7, nu știu. E prea gălăgie. Nu, să vorbesc serios, chiar e multă gălăgie. Da, și ce mă nervează în Minecraft? Pentru că geamurile, bine, glass pane-urile, mă nervează că când le pun greșit, nu mai pot să le iau înapoi aici, ce ciudat. Pot să le iau, dar chiar cu întâlnă copaci să facem. Ok, hai că facem 2 și să punem doar unul aici. Să facem un test. Așa. Și acum hai să luăm doar copul. Uite cop, doriți. Ia să încercăm. Nu. Deci, nu se poate. Nu, cred că mi-ajunge nisipul. Ok, stop it. Nu mai vreau nisip. Upsi. Nisip, nu mai avem nevoie. Deloc. Și mi-ar trebui că se apropie 30. Mai avem încă un minut. Ok, foarte repede. Da. Și sperăm să lăsați în comentarii să-mi spuneți o aplicație în care pot să bag și eu speed. Mă fiu bine că nu pot. Ui, bună vacă. Fai pleacă. Așa. Stai ce? Doamne, dar vaca asta vede. Oh! Am sugrumat-o. Wow. E un hack. Super tare, stai acolo. Mai tu treci. Pleacă. Așa. Da, e bine. La etajul să ne mai recuperăm, dar... Stai. Asta a fost episodul azi, ne vedem în episodul 6 și sper să lăsați subscribe, vă rog, pentru că ne-am schimbat intro-ul. Sper să vă placă și la revedere. Ups, am dat pauză.